Bună ziua, doamnelor și domnilor! Ne aflăm lângă autostrada A7, în apropiere de Roman Sud. Aici avem niște văcuțe care pasc liniștite. Bine, ele nu se află pe șantierul autostrăzii, se află în apropiere, dar până mai recent crescuseră burieni inclusiv pe renumitul șantier. Haideți să dăm cu zoom și pe câteva utilaje. Se lucrează. Undeva mai din stângă se scoate pietriș din acea carieră improvizată. Nu știu dacă aș putea să-i spun improvizată. Țin camera în mână și este un pic destul de departe până unde încerc să focusez. Până acolo, aproape 2 km distanță. E un pic mai dificil să țin camera, să nu joace imaginea. Acela este drumul care duce către Piatra Neamț, Roman Piatra Neamț. Până acolo sunt un 2 km jumate, aproape 3. În depărtare, în zare, Romanul. Haideți să vedem dacă reușim să facem zoom și pe Episcopia Romanului. Și cele câteva biserici, nu știu, nu cunosc acele biserici, nu le știu denumirea. Până acolo sunt 5 km, lejer 5 km, e dificil, e foarte dificil să țin camera fixă. Nu știu dacă sunt 20 de utilaje care lucrează. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Și undeva în dreapta am mai văzut câteva utilaje. Deci undeva la 20-25 de utilaje cred că sunt aici în apropiere de Roman Sud, care lucrează destul de așa cum pot și ei, pentru că așa e când te încerci să faci prea multe, ți se mai greu. Măcar Joiana Paște liniștită. Probabil un domn inginer vine să inspecteze.
Și avem în depărtare, se mai văd 2-3 utilaje după drumul care duce spre Piatra. Vă rog să mă scuzați, sunt un pic răcit. Haideți să vedem dacă reușim să ne focalizăm până trei, doi. Deci înseamnă că s-au mai adus umplutură și acum se tasează. Dar din ce am auzit pe surse, se va deschide acest segment de autostradă undeva prin 2026. Inițial se specula chiar 2027. Acum să sperăm că în 2026, că anul ăsta nicio bază, chiar nicio bază nu avem acest an să deschidem acest tronson. Doar dacă ar aduce câteva sute de utilaje să tragă tare, să se apuce de poduri. Podul peste Moldova erau doar câțiva piloni săpați și ce apucaseră acum o săptămână am văzut că apucaseră să se descopere și așa rămăseseră descoperiți că probabil au trebuit să mute personalul într-o altă locație. Da, între timp, Joiana Paște, liniștit în continuare, măcar atât să ne bucurăm de natură.